Nici dacă voia. Urmează a doua rundă de aruncări pentru Bianca, în timp ce Patricia mai aruncă și ea bine, spulberă câteva cuburi acolo care cad, iar Bianca cu două aruncări a dărâmat 3 cuburi. Ăla de pe masă! Lasă-l ăla pe masă. Mai e unul lângă tine. Avansul continuă pentru Bianca, care își recuperează acum discurile, în timp ce Patricia aruncă, o face foarte bine și Patricia. Avem egalitate, 4 cuburi pe fiecare masă. Patricia în avantaj în acest moment, a ajuns la 2 Hai, cuburi. Bianca! Presiunea este în acest moment pe Bianca. Patricia mișcă un cub, nu-l dărâmă, aruncă încă o dată, o face acum. Vezi că ai unul lângă aici. Urmează o nouă rundă. Bianca are în mână 4 discuri. Îi scapă unul acolo, pierde timp Bianca, să vedem dacă va mai avea timp să recupereze. Nu mai are, pentru că Patricia are o aruncare bună. Merge mai departe, câștigă în fața Biancăi câte o viață pentru fiecare dintre ele. Pentru a merge mai departe, Andreea trebuie să-l învingă pe Lucian. 3, 2, 1! Andreea are o singură viață, a fost foarte rapidă data trecută. Din păcate, pentru ea finalul n-a fost unul bun, a trebuit să se recunoască învinsă. Intră în acest moment având o singură viață în fața lui Lucian, care are 2. Foarte rapid acolo Andreea i-a luat fața lui Lucian. Termină imediat acea plasă, Andreea este foarte rapidă. Pas mare făcut de Lucian, trece și el mai departe. Data trecută Lucian a avut colanul, acum, pentru că ați văzut, există multe presiuni în trib, dar există și mare dorință de a merge până la final. Lucian își dorește să câștige pentru a doua oară la rând colanul. Hai, Andreea, trage de tine acum. Andreea a alergat, practic, ai impresia că orice obstacol în calea ei, practic, nu o încetinește cu absolut nimic. Pe partea asta Andreea se pregătește să iasă din apă, în timp ce Lucian a făcut o săritură și aproape că începuse să nuate deja când era în aer. Hai, respir. Andreea se concentrează, urmează aruncările, bună ținta la prima ei aruncare. Ura, Andreea. Are avans în fața lui Lucian, care începe și el să arunce. Ce grăbi? Dă-i, Andreea, că le dai. A aruncat bine și Lucian. Andreea și-a dus acolo foarte multe cuburi către marginea mesei și de acum, dacă va avea țintă bună, va reuși cu siguranță să le dărâme. O primă rundă bună, acum pentru Andreea, aceste două aruncări grele. Pierde ceva timp Andreea. Lucian cu o mișcare, așa cum ați văzut-o, elegantă, de tenis, de rever, cu o singură mână. A dărâmat multe cuburi și a ajuns Hai, la sus. 3 cuburi. Bine, Luci. Mișcă Andreea acolo. Te ajung. Un cub, dar nu a reușit să-l dărâme. Urmează o nouă rundă. În același timp se aruncă. Andreea mișcă încă 2 cuburi, le duce și mai aproape de margine, în timp ce Lucian a ajuns la 2 cuburi, la 1 cub. În acest moment aruncă Lucian pentru a merge mai departe cu 2 vieți, în timp ce Andreea luptă pentru viața ei în lupta pentru colan. Aruncă Lucian și în acest moment câștigă, merge mai departe cu 2 vieți, iar Andreea este eliminată din lupta pentru colan. Bă, chiar și cu o notă, măcar tot am ajuns înainte. Ai fost top. Dar nu, frate, de final, n-am niciun Să știi că Dumnezeu. îi da bine. E da bine. La unul de dai prea încet, dai mai în masă. Dacă le dai pe alea masă, rupei. La start, Ramona și Bianca Bibi. 3, 2, 1! O singură viață pentru Ramona intră în acest moment pentru imunitate, în timp ce Bianca Bibi, norocoasă, prima dată a tras numărul 11, ceea ce înseamnă că în acest moment este pentru prima dată pe traseu. Ramona a încercat acolo să se cațere mai înalt. Avantajul pe care îl are Bianca cu siguranță a fost încă un obstacol pentru Ramona. Bianca termină plasa, în timp ce Ramona acum pășește în apă, foarte aproape să pice încă o dată. Acea plasă i-a făcut probleme și prima dată când a fost pe traseu îi face probleme chiar și acum. Bianca mai are puțin și intră în apă, în timp ce Ramona a fost rapidă pe această parte de revenire către mal. Bianca este în apă în acest moment. Ramona va trage foarte tare, sunt convins. Până atunci și-a pus mâna la nas, sare și mai are de notat până iese la mal, acolo unde Bianca se pregătește de aruncări. Trage de tine. Haide, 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 Prima mai puțin. dată, față în față cu aruncările, Bianca alege să arunce cu putere de deasupra umărului.
Tărâm acolo Bianca câteva cuburi. La fel aruncă și Ramona. Aceea strategie de aruncare. Mai bună ținta pentru Bianca în acest moment. Schimbă, că nu merge, Ați văzut? Bianca atunci când are inele sau când are aceste discuri preferă de cele mai multe ori să arunce ca la handbal și o face cu o țintă destul de bună. Să vedem dacă va continua la fel. O face. 2 cuburi care au căzut dintr-o singură aruncare. Avans mare pe care îl are Bianca în acest moment. Dărâmă și Ramona. Ia-ți ăsta și încă 2. Dacă sunt acolo, dacă nu, vin înapoi. Ai grijă la cap. Aruncă Bianca, mai are 3 cuburi pe masă. Pune tot mai multă presiune pe Ramona, care aruncă bine. Acum au căzut 2 cuburi pentru Ramona. A ajuns la 4 cuburi Ramona, 3 pentru Bianca. Hai, fetele. Se concentrează Ramona acum, sunt convins că vrea să aibă țintă bună pentru a merge mai departe. A mișcat acolo un cub, dar nu l-a doborât. Pică în acest moment pentru fiecare dintre ele cuburi. Iar mai rapidă este Bianca, care merge mai departe cu 2 vieți, în timp ce Ramona este eliminată. Cristian și Aris vor intra în apă în 3, 2, 1! În lupta pentru colan, Aris trebuie să treacă de Cristian, care are 2 vieți. Dacă nu o va face, Aris va fi eliminat. Bravo! A pierdut prima luptă împotriva Biancăi, prietena sa. Acum are mare nevoie de victorie. Aris mai rapid decât Cristian va termina imediat acea plasă de care se agață Cristian și e nevoie de multă forță în brațe acolo pentru a merge mai departe. Pune piciorul jos. Așa. Pune Cristian piciorul jos în acest moment, exact așa cum i-a spus și Gabi de pe mal. Îi ajută pe amândoi cu sfaturi. Hai, băieți! Se încrucișează în acest moment perfect. Cei doi au trecut pe sub acel obstacol. Haide! Aris este acum la acea platformă instabilă. Grijă, bravo! Haide, Cristi, că Aris ești n-a în spate! câștigat niciodată în Survivor colanul, dar n-a fost la niciun duel și l-ați auzit pe Gigi, care de câteva ori i-a spus lui Aris, mai în glumă, mai în serios, că l-ar invita la un duel. Haide, Cicolino! Haide, Cicolino! Aris sare în apă în acest moment și încă puțin el va ieși pe mal. Haide! Încă o dată cu aceea strategie de a merge cu capul înainte și de multe ori ați văzut că inclusiv la propriu, dar și la figurat, Cristian a fost cu capul înainte. Prima aruncare pentru Aris, foarte bună. Excelent aruncă seria aceasta Aris. N-a terminat încă prima rundă, dar a fost foarte exact. Bravo! Hai, Cristi! Este rândul lui Cristian. Aris a ajuns după prima rundă. Cred că este cea mai bună primă rundă. Are doar 3 cuburi pe masă. Hai, Cristi! Acolo! Și continuă Cristian și el o face foarte bine. Mai are 2 inele cu care aruncă. Ultimul cu care aruncă Cristian. Pune presiune pe Aris, dar acesta își continuă. Pare că este un lunetist. Un singur cub pe masă pentru Aris. Cade în acest moment. Câștigă. Cei 2 merg mai departe cu o singură viață. Luptă mare dată pe plasă acolo de cei 2. Să vedem cine termină primul. Umăr la umăr cei 2 acum. Ușor, ușor, o să ne tot împuținăm și toată lumea vrea să rămână în competiție. 2 și vine odată! Nimeni nu vrea să meargă la duel. Nervii tot mai mari. Nu mai intru. Nu mai pot. Medic! Medic! Doctor! A trăzit-o, mă, a făcut o mișcare așa un pic și a dat mare junghi. Păi, stai mă să te... Hai să încerci să mergi Aici? la doctor, Bianca. Dar încearcă să te pui pe... Bianca, încearcă să te pui pe partea cealaltă. Medic! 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 Bianca, Medic! Medic! Doctor! hai, stai, ține-te de mine. Ia. Așa rău? Stai, dar încearcă să te pui și pe partea asta. Ia, încearcă să te îndrepti. Ia. Așa rău? Dar unde e? Aici e cârcel sau e durere? Mi se duce așa în jos și în sus. Cred că un nerv, nu știu, fi prins ceva. S-a mișcat așa și a dat un junghi mare. Pune-te jos, nu te pe jos, pune-te jos. Cred că e vreo contractură sau ce și Va să fie pe nerv. pe nerv, da? Dar stați mă că nu... Mai bine duceți-o acolo. Da, să nu stai aici, să stai pe Bianca, pat, ca să poți să stai, încearcă să... Stai pe pat Ține-te pe de lumea. mine. Hai, Nu, hai, în braț, ține. ia așa.
Eu sunt ca și cârja ta. Cum arată Andreea lângă ea, Doamne, Gabi, Dumnezeule, nu-i Doamne. momentul. Și că o ține. Haide. De asta Ea m-am o ține, o ține convins. de sub braț. Uite cum o ține pe Bibi, ia. Mai bine făceam eu pe... Ramona, tu și Andreea, din păcate, sunteți eliminate. Vom merge mai departe cu selecția. Gabi, mă îndrept către tine. Suntem noi doi. Nu cred. Bine. Nu cred. Hai să vezi. În primul rând, vreau să vedem cine este norocosul număr 9. Un pas în față. Bianca, felicitări, vei merge mai departe. Acum să vedem confruntările. Numărul 1, numărul 2, un pas în față. Nu cred. Avem încă o dată un joc între Gabi și Patricia. Numărul 1, numărul 2, numărul 3, numărul 4. Aris împotriva lui Lucian. Numărul 5, numărul 6. Gigi împotriva lui Cristian. Bun. Și ultima luptă Fetele pe Vasile. le avem pe cele două fete, numărul 7, numărul 8, Maria împotriva lui Bibi. Urmează să continuăm a treia rundă, jocul de imunitate. Haide! Pentru a doua oară în jocul de imunitate de astăzi îi avem la start pe Patricia și pe Gabi. 3, 2, 1! Bloc start. Două vieți pentru Gabi, o viață pentru Patricia. Viață pe care Patricia a pierdut-o tocmai în debutul acestui joc de imunitate împotriva lui Gabi. Hai grijă Patricia aici. pare că stă destul de mult timp acolo în apă. Îi și strigă lui Gabi să nu o lase atât de tare în urmă, dar acesta își vede mai departe de parcurs, este pe plasă. Se concentrează Patricia, pășește acolo cu atenție. Hai, Gabi! O plasă care a făcut multe probleme în acest moment. Patricia își încrucișează picioarele. Hai, Pati, hai, hai! Multă forță în brațe acolo pentru ea, pentru a merge mai departe, în timp ce Gabi a parcurs destul de mult din acest ponton. Hai, Pati! Nici nu s-au mai încrucișat cei doi. Gabi este rapid, a trecut de acele plăcuțe instabile și merge mai departe. Două vieți pentru Gabi și l-ați auzit la ceremonie spunând că își dorește încă o dată colanul, se luptă pentru el, iar acum a sărit în apă. Hai, Patricia! Patricia mai are ceva de luptat până ajunge la partea Hai, Gabi. finală. În acest moment pășește pe acele plăcuțe instabile, le termină. Gabi își ia câteva discuri în mână și începe să arunce. Bravo! Primele cuburi au picat acolo pentru Gabi. Foarte bun la această rundă. Gabi a ajuns la 3 cuburi pe masă, în timp ce Patricia nici măcar n-a intrat în apă. Mai mișcă Gabi un cub acolo, fuge după un inel, îl recuperează. Ești bine? 3 discuri, 3 inele. Gabi se uită la Patricia. Patricia nici nu știu dacă e mai bine să intre în apă, în timp ce Gabi a mai aruncat, a mai doborât încă un cub. A rămas cu unul singur. Îi vine un inel, aruncă ca la handbal, îl atinge, dar nu-l doboară. Hai, Pati! Poschema. Nu cred că va mai avea Patricia timp să arunce. Gabi îi imită strategia Patriciei, câteodată aruncă cu piruetă. Încă o aruncare pentru Gabi, încă o ratare. Este rândul Patriciei să arunce. Șanse foarte mici pentru Patricia, dar această aruncare este una foarte bună. Multă putere pusă de Patricia în aceste aruncări. Băi, Hai, Pati! Gabi se joacă, are încă un avantaj destul de mare în fața Patriciei și acum Gabi câștigă, merge mai departe cu 2 vieți, în timp ce Patricia este eliminată. Bravo! Cum ai reușit să ți-l prinzi? La scară. Era cât pe ce? Ce ai pățit? Și-a prins Bravo, piciorul la Patricia. scară. Aris cu sunetul de războinic luptă împotriva lui Lucian, Iron Man. 3, 2, 1!
2 vieți pentru Lucian, o singură viață pentru Aris. Haide, bravo, bine! Aris a pierdut împotriva Biancăi Giurcanu, cea care a tras numărul 9, numărul norocos. Mai rapid Aris în acest moment, Lucian vine tare de tot din urmă și luptă mare dată pe plasă acolo de cei doi, să vedem cine termină primul. Acela este Aris, Lucian s-a dezechilibrat, a intrat un pic în apă și pierde timp. Se încrucișează cei doi în acest moment, n-a vrut Lucian să-i lase niciun loc acolo lui Aris. Luptă mare de tot, Aris își dorește colanul, se luptă, este în acest moment pe plăcuțele instabile de care a trecut. Lucian face fix același lucru. Haide, mai repede, Aris, mai Vom repede! avea un final cu siguranță foarte, foarte intens. Cine intră primul în apă? Cine este mai rapid la noc? Sar în apă cei doi. Vezi că te ajunge. Haide! Umăr la umăr cei doi acum când trebuie să iasă pe ponton. Haide, hai, Aris, du-te! Aris este în schimb primul. Acum urmează aruncările. Hai, Aris! Cea mai echilibrată luptă până în acest moment. Aris e shooter, băi, Aris un pic mai rapid, dar cu siguranță mult mai bun decât Lucian la aceste aruncări. Nu se lasă nici Lucian, revine în acest moment, doboară câteva cuburi, dar avantajul este de partea lui Aris. 3 cuburi pentru Aris în acest moment, 2. Hai, Luci! Aris mișcă încă un cub, acum îl dărâmă și Aris a ajuns la un singur cub. Lucian a spulberat și el acolo o aruncare bună pentru el. Gabi îi strigă lui Aris să meargă mai repede, se grăbește Aris. Aruncă, aruncarea e ratată pentru el, dar și pentru Lucian la fel. Aris are nevoie de victorie, în timp ce Lucian ar putea merge cu 2 vieți mai departe. Încă o rundă de aruncări ratate. Aceasta este marea presiune din acest show. Lucian mișcă încă un cub, îl dărâmă și a ajuns la 3 cuburi pe masă. Aris se concentrează. A 3-a rundă pentru Aris, ratată și Lucian revine, câștigă. Îl elimină pe Aris și merge mai departe cu 2 vieți. Fugea într-una, că era vântul ăsta. Știu, dar te-ai relaxat, te-ai una, te-ai uitat la el și te-ai relaxat. Și după aia ai intrat în criza aia de timp și vedeai. Cu câte o singură viață la start sunt Gigi și Cristian. 3, 2, 1! Săritură în apă acolo pentru Cristian, mai rapid decât Gigi, care pare că a pierdut direcția. Era să se ducă peste Cristian, acum își revine Gigi. Hai, Gigi! Hai, Cristi! La acest aspect, la aspectul de sărit în apă și l-a notat cu siguranță, Cristian are un avantaj în fața lui Gigi. Fiecare cu o singură viață pentru unul dintre ei, acesta va fi finalul în lupta pentru colan. Intră în apă acolo Gigi cu un picior, la fel a făcut-o și Cristian, dar trece mai departe. Cristian este în continuare primul. Gigi are mare nevoie să fie cât mai rapid acum pe ponton, pentru că, așa cum vă spuneam, când se vor întâlni încă o dată până să iasă la mal, Cristian va fi mai rapid decât Gigi în apă. Și se pare că recuperează Gigi, așa cum era de așteptat. Dai viteză, dai! Haideți! Mai rapid! Acum cei doi se pregătesc, săritură în apă în același timp. Cristian sare în cap în timp ce Gigi a sărit în picioare și evident acel lucru îl va costa câteva secunde în spatele lui Cristian. Hai, Cristi! Hai, Gigi! Cristian este primul care aruncă, a picat deja primul cub. Gigi, aruncare bună pentru el, a doborât deja 3 cuburi. Cine are ținta mai bună, cine are nervii mai tari în acest moment între Gigi și Cristian? Foarte bune aruncările celor doi. Hai, Cristi, mai repede! Gata. Gigi și-a împins acolo multe cuburi, exact în extremitatea mesei. Mai are Gigi 3 cuburi, în timp ce Cristian mai are 4. Aruncă Cristian, nervii tot mai mari. Bine, Gigi aruncă, spulberă 2 cuburi, mai are o singură aruncare ia, pentru a peste, merge mai departe. Ratează de puțin ținta. Hai, Cristi! Hai, Cristian are în mână câteva discuri și trebuie să fie perfect dacă mai vrea să pună presiune pe Gigi. Și nu mai are timp Cristian. Gigi aruncă. Bine, merge mai departe, în timp ce Cristian este eliminat.
Bă, Anis, ce bine ai dat, bă, și aia ultima nu se mai intră. Am dat 10 bucăți una peste. Bianca Bibi împotriva Mariei. 3, 2, 1! Primele două norocoase de astăzi sunt Bianca, care a tras numărul 11, urmată de Maria, care a făcut la fel. Totuși, acum, Maria are o singură viață, în timp ce Bianca are două. Maria luptă așadar pentru a merge mai departe. De fiecare dată când ne-am luptat pentru colan, Maria a mers până în finală, a fost o jucătoare foarte bună. Acum luptă împotriva Biancai Bibi. Hai, Bibi! Bianca se pare că pierde destul de mult timp acolo la plasă, a avut multe dificultăți, ceea ce înseamnă că Maria în acest moment are un avans foarte mare. Bianca are cumva, aș putea spune, o liniște, având în vedere că are două vieți, dar n-ar vrea cu siguranță să pierdă, pentru că aici orice joc contează. Maria dă absolut tot ce are mai bun în acest moment. Urmează o săritură în apă grațioasă, ca de fiecare dată. Trage, hai Bibi! Maria a ajuns acum la ponton, se pregătește să iasă pe mal, în timp ce Bianca acum recuperează destul de bine și sare în apă. Dă-i viteză, Maria, dă-i bine! Primele aruncări pentru Maria în acest moment. Tare, Maria. A căzut acolo primul cub pentru Maria și schimbă Maria strategia. Acum, când mai are 3 cuburi aruncate deasupra umărului, dărâmă 2 cuburi. Se pare că această strategie este mai bună. Vine rândul Biancai. Prima aruncare, spulberă 2 cuburi. Așa, Bianca până în acest moment a ajuns în spatele Mariei, dar aruncă mai bine decât aceasta. Mai dărâmă Bianca, încă un cub. Se duce pentru a doua rundă de aruncări. Maria, o aruncare, doboară 2 cuburi. Hai! Ia-ți 3. Avem egalitate în acest moment. Bianca aruncă bine. Ai venit. Mișcă încă un cub Bianca și mai dărâmă încă unul. Fugi! Încă un cub dărâmat pentru Bianca. 3 cuburi pe masă. Maria aruncă puternic, dărâmă și ia încă un cub. Ia-ți 3. Maria are 4 cuburi, Bianca are 3. O singură viață, vă aduc aminte, pentru Maria, în timp ce Bianca are 2. Ia-le! Aruncă Maria, are mare nevoie să fie precisă Urcă-te acum. un pic, nu mai da numai din același loc. Păi Ia-ți dă-te 3 stânga-dreapta și un pic. La venire mai ții 1, 4, hai. Haide. Mai sus un pic. Bravo! Hai! Hai, Bibi, focus! Ia-l pe ăsta! Hai! Aruncă acolo Maria, a avut 4 cuburi pe masă și din păcate pentru ea nu a reușit să doboare niciunul. Bibi, nu schimba, mă. Nici Bianca pare că nu aruncă mai bine, dar acum o face, ajunge la un singur cub. Va mai avea oare Maria timp să arunce? Nu mai are timp, pentru că Bianca merge mai departe cu 2 vieți, în timp ce Maria este eliminată. Dacă nu ți iese dintr-un colț, de ce nu te mai muți stânga-dreapta? Și stai fix în aceeași poziție. Mută-te mai ieșa, mai stânga, mai în dreapta. Dacă nu intră finalul ăsta, Păi, ce vrei? păi tocmai ce ți-am explicat, că gen, dacă nu-ți intră dintr-un punct, te dai mai în dreapta și dai invers. La un moment dat erai în față, te-a strigat Gabi să iei 3, mai lăsat mă să mai iei 2. Și degeaba am fost în față. Ai fost în față? A fost și s-a precipitat și... Nu m-am precipitat. Nu, mă, Și noi în atunci finalul te-ai ei, nu-l simte, nu? Nu-l simt deloc. Absolut deloc. Am rămas cu ultimii 5 concurenți în lupta pentru colan. Bianca Bibi, Lucian, Gigi, Bianca Giurcanu și Gabi. Avem o nouă extragere. De această dată, numărul 5 va merge mai departe, doar că nu puteți fi norocoși de 2 ori într-un joc, așa că Bianca Bibi, Bianca Giurcanu, dacă veți trage numărul 5, va trebui să refacem alegerile. Gabi, tu ești primul. Bianca, te-ai uitat la Gigi, are cumva numărul 5? Nu, am 2. Numărul 5, un pas în față. Am 2, mister. Trebuie să iau o decizie. Gigi este norocosul care a tras cu siguranță bine, va merge mai departe, așa că numărul 1, numărul 2. Avem o luptă între Gabi și Lucian, ceea ce înseamnă că Bianca Bibi
va lupta împotriva Biancăi Giurcanu. Ultimii 5 în lupta pentru colan. Am rămas la ultimii 5 concurenți, iar acum la start cu 2 vieți, Gabi împotriva lui Lucian. 3, 2, 1! Au sărit în apă cei doi. Lucian are o săritură interesantă, începe să nuate în aer până să facă contactul cu apa, ceea ce cred că este un dezavantaj pentru el. Gabi este primul la plasă. Hai, Gabi! Hai, Gabi! Se luptă cei doi intens, vă readuc aminte, în acest moment cei doi au câte 2 vieți, cred că s-au și atins acolo exact când se termine obstacolul. Cine va ajunge primul înapoi? Până în acest moment egalitatea este sensibilă. Hai, Gabi, acolo! Rapid! Pare că are un avantaj Gabi, ajunge la acele plăcuțe instabile, trece mai departe, de la fel face și Lucian. Acolo, Luci! Ne întoarcem imediat, vom intra încă o dată în apă și vom ieși pe ponton și se pare că este Gabi primul care sare în apă. Hai, Gabi, hai! Gabi va ieși acum primul din apă, Ramona și Andreea sunt în picioare, îi acompaniază pe cei doi. Urmează aruncările. Primele 2 aruncări ratate de Gabi. Doboară acum Gabi câteva cuburi. Lucian are o aruncare foarte bună și au căzut 4 cuburi pentru Lucian de pe masă. Haide! Cine va merge mai departe cu 2 vieți? Cine va ajunge să aibă doar una între Gabi și Lucian? Presiunea este foarte mare, egalitatea este în acest moment aproape perfectă. Aruncă Gabi, ajunge la 3 cuburi. Este în fața lui Lucian, 2 cuburi pentru Gabi, dar și Lucian aruncă bine, mai are doar 4. Du-te! Se concentrează cei doi, se uită către masă și au poziția de start. Aruncă Gabi, ajunge la 1 cub. Lucian este la 3 cuburi. Două, 3 și gata, du-te! Lucian se duce și se întoarce doar cu un singur dis de aruncare. O face bine, dărâmă acel cub. Gabi are mai multe șanse și Gabi câștigă și merge mai departe cu 2 vieți. Nu te enerva, ce e asta? Mai ai o viață. Oh. E joc frumos între voi, sincer. Și mie îmi place. Jocul greilor. Din păcate, probleme cu spatele pentru Bianca Giurcanu. În cazul în care ea nu va putea să continue, se va opri, în timp ce Bianca Bibi trebuie să continue și să finalizeze tot traseul de astăzi. 3, 2, 1! A fost norocoasă Bianca Giurcanu data trecută. Din păcate, problemele cu spatele sunt în acest moment un impediment pentru ea. Să vedem dacă va putea să continue lupta pentru colan. În fața ei este Bianca Bibi, care are și ea 2 vieți. În acest moment, cele 2 sunt pe plasă. Avantaj pentru Bianca Bibi, care acum face un pas, să spune, foarte înalt. Se cațără, dar termină plasa. Este rândul Biancăi Giurcanu. Cu un pas încrucișat, merge și ea mai departe. Vă readuc aminte, Bianca Giurcanu a câștigat împotriva prietenului Aris. A tras norocos, are totuși o singură viață și are nevoie să fie exactă. Din păcate pentru ea se luptă inclusiv cu durerile de la spate, pe lângă faptul că se luptă împotriva Biancăi Bibi, o concurentă foarte bună. Haide! Sare în apă Bianca Bibi în acest moment, își păstrează avansul pe care l-a avut. Să vedem ce se va întâmpla la final, acolo unde se pare că Bianca Giurcanu va reuși să ajungă. Hai, Bianca! Spun eu dacă e ceva, ești ok, hai! Ramona în continuare în picioare, se pregătește să le ajute pe cele 2. Bianca Bibi era să încurce locul de unde trebuie să arunce. Luptăm pentru imunitate. Am ajuns la ultimii 5 concurenți care se luptă pentru imunitate. Cele 2 fete aruncă și încearcă să spulbere cât mai repede acele cuburi de pe masă. Au aruncat destul de bine la prima rundă. Acum urmează cea de-a doua. Bianca Bibi în continuare cu aruncările de deasupra umărului. Dărâmă încă un cub. Dărâmă acolo un cub și Bianca Giurcanu o face foarte bine. Totuși, în continuare, avantaj pentru Bibi. Și a recuperat cele 2 discurile. Urmează noile aruncări, 4 cuburi pe masă pentru fiecare dintre ele. Avem egalitate.
O viață pentru Bianca Giurcanu, 2 pentru Bibi. Au mișcat acolo, au atins acele cuburi, din păcate n-au avut țintă perfectă pentru a le dărâma. Cu forță, un pic mai cu forță. Hai, Bibi, hai! Concentrare mare, aruncă Bianca Giurcanu. Disc, mișcă un cub, nu-l dărâmă. Acum 2 cuburi au căzut pentru Bianca Giurcanu. Încă unul. Dărâmă și Bibi un cub și încă unul. Bianca Giurcanu are un cub. Bibi are 2. 3 discuri în mână pentru Bianca Giurcanu și cu această aruncare Bianca merge mai departe cu câte o viață pentru fiecare dintre ele. Nu mai vrea apă. Bravo! Se poate abandona? Nu mai pot să intru înapoi. Nu mai intru. Respiră, respiră. Hai, Bibi! Ce? Ce zici? Abandon, treci. Lasă și după aia o să alergi. Abandon. Da, mă, trebuie să-i dai 2 cuvinte urâte ca să-și revină. Abandon. Ieri ți-a plăcut ciocălățica. Acum se pune pe Bibi. picat. Și nu e nimic în joc. Păi ce? Cum nu e nimic în joc? E colanul. Dă-mi viața ta. Să joc cu Gabi în cotură. Poate să-și doneze viața, Bibi. Vezi că trebuie... Auzi, Pot să o Bibi, donez? aici poți să mergi, mă. Că e până aici. Poți să mergi dacă nu vrei să înnoți. Păi, ne supărăm, hai să nu mai jucăm deloc. Că nu e nimic în joc. Atunci înseamnă hai să mergem la duel. Dacă nu e nimic în joc, hai la duel să fie ceva. În continuare avem 5 pentru imunitate. Gabi este singurul cu 2 vieți. Urmează o nouă extragere și de această dată doar 2 pot fi norocoșii care vor trage numărul 5. Aceia sunt Gabi și Lucian, pentru că până acum voi n-ați avut acest noroc, așa că haideți să vedem cum arată noile confruntări. Stai, mă, să nu vă uitați. Este, bă, este. L-ai luat, mă? Lucian, Gabi este vreunul dintre voi care are numărul 5? Lucian, norocos, merge mai departe. Acum, numărul 1, numărul 2. Gabi împotriva lui Gigi și avem încă o dată Bianca, Bibi împotriva Biancăi Giurcanu. Continuăm lupta pentru imunitate. Gabi cu 2 vieți, Gigi cu una singură. La start, 3, 2, 1. Gabi a sărit în cap, în timp ce Gigi a sărit foarte frumos, direct, perpendicular în apă. Gabi are evident un avantaj în acest moment. Acea intrare în apă îl face să fie mai rapid. Gigi nu are înnotul ca atu, dar vă aduc aminte, de fiecare dată pe traseu Gigi reușește cumva să recupereze, ceea ce înseamnă că are și determinare, și viteză, dar și rezistență. Gigi este în acest moment în luptă cu acea plasă, în timp ce Gabi trece mai departe. A spulberat Gabi acele mingi, a trecut peste suprafața instabilă, acum mai are de făcut un singur obstacol până a sări încă o dată în apă. Sare Gabi în apă, spectaculos, mai are 2 brațe și va ieși imediat pe mal, în timp ce Gigi, concentrat, pășește cu atenție și merge mai departe. Gabi este acum la aruncări. Andreea și Ramona sunt alături de Gabi, sunt în picioare. Primele cuburi au picat acolo foarte bine pentru Gabi. A aruncat bine Gabi la această primă rundă, a împins foarte multe cuburi pe extremitatea mesei. Dezavantaj mare pe care Gigi îl are în acest moment, lent pe traseu. Sunt curios dacă Gigi va mai avea timp. Vă reamintesc, are o singură viață. Pierde acest joc, iese din lupta pentru imunitate. Gabi mai dărâmă acolo un cub și a ajuns la 5 cuburi pe masă, la 4 după această aruncare. 3. Continuă Gabi seria bună. Gigi aruncă la rândul lui. Destul de bine o face și Gigi, trebuie să recunosc. Gabi mai are doar 2 cuburi pe masă. Nu se grăbește Gabi, expiră 2 cuburi.
Primul la care aruncă, în partea stângă, îl dărâmă. Mai are unul singur, aruncă, îl dărâmă. Câștigă Gabi, merge mai departe, 2 vieți, în timp ce Gigi este eliminat. Îți mănânc. Câte vieți mai ai, Bibi? Una. Și Bianca? Ai fost norocos, băi! La secundă! N-a prea fost, că n-a tras niciodată ăla de-a stat azi. Tu ai văzut cum aruncam? Bibi împotriva Biancăi. 3, 2, 1! S-au luptat și mai devreme, a câștigat Bianca Giurcanu cu probleme la spate, așa cum v-am spus, totuși luptă mai departe. Acum o nouă luptă, Bibi mai rapidă decât Bianca. Sunt convins că Bibi are în acest moment o revanșă de luat în fața Biancăi Giurcanu. Dacă nu va câștiga, va ieși din lupta pentru colan. Așadar, în acest moment, fiecare lucru contează pentru una dintre ele. Mai rapidă Bibi, determinată, așa cum a fost de fiecare dată. Rapidă, pe traseu, confirmă ce ați văzut de fiecare dată în Survivor și în acest moment. Pe de altă parte, Bianca Giurcanu, ambițioasă, nu vrea să renunțe absolut deloc, vine cu un moral bun după ce a câștigat prima ei recompensă. A sărit în apă Bibi, mai are puțin și va ieși aici la mal, unde o așteaptă aruncările finale. În timp ce Bianca Giurcanu mai are puțin până a sări și o face în acest moment. Ramona o încurajează pe Bibi, îi spune că știe că poate să arunce bine și se pare că aruncă foarte bine Bibi. Au căzut deja suficiente cuburi, se păstrează avantajul pe care Bibi îl are față de Bianca Giurcanu. Este rândul și Bianca Giurcanu să arunce. Aruncări bune, mișcă acolo foarte multe cuburi de pe masă. Au și căzut câteva, dar acum Bianca, Bibi spulberă câteva cuburi, a ajuns la 4 în acest moment. Concentrare pentru fiecare dintre ele, o singură viață, una, pierzătoarea, va ieși din lupta pentru colan. Rundă fără succes pentru Bianca Giurcanu, Bibi mai dărâmă un cub. Mișcă acolo Bibi cubul, dar nu-l dărâmă. Acum pică acel cub care a fost mișcat mai devreme. Bibi mai are 2 cuburi, în timp ce Bianca Giurcanu are mai multe, aruncă, doboară Bianca un cub. În continuare 2 cuburi pe masă, dar un cub pe masă pentru Bibi în acest moment. 5 pentru Bianca Giurcanu, care mai doboară 1. Bianca Giurcanu, 4, Bibi, 1 singur. Aruncă Bibi, merge mai departe, câștigă Bianca Giurcanu, este eliminată. Respiră. Ești ok? Bravo. Eu n-am treabă să intru cu Lucian, să-l bat repede ca să iasă, știi, și după aia joc cu Bibi. Și te bate Bibi și rămâne la ea. Da, dar eu am de obiecții. Da, corect. Cum mă dai? Tot bine ești. Păi vezi? Păi și-a făcut și el După de așa muncă. natură să iasă bine. După muncă și răsplată. Exact. Nu știi cum e, Luci? După muncă și răsplată. Păi, Păi vezi? normal. Cei 3 finaliști în lupta pentru colan, urmează o nouă extragere. Dacă până acum unul a fost norocos, de data aceasta anulăm și vedem cine dintre voi va trage numărul 3, acela care nu va juca. Gabi este gentleman, foarte frumos. Omul norocos se știe, se cunoaște dintr-o mie. Norocosul, numărul 3, un pas în față! Și ca să se respecte inclusiv un principiu al fair play-ului Gabi, norocos, ceea ce înseamnă că Bibi va lupta împotriva lui Lucian. Câștigă-l, bate Lucian! Haide, Bibi! Gabi este deja în finală, urmează să vedem cu cine se va lupta. La start, Lucian împotriva lui Bibi. 3, 2, 1! Hai, Bibi!
Ajunge acolo Lucian mai repede decât Bibi, care era să iasă pe culoarul lui Lucian. O singură viață pentru cei doi. În acest moment, Gabi, singurul cu 2 vieți, singurul care nu a pierdut până în acest moment niciun joc. Hai, Bibi, hai! Mai rapid, Lucian trece acolo de acea plasă, acolo unde încă Bianca mai are de făcut un mic efort pe care îl face în acest moment. A durat destul de mult ca Bibi să termine acel obstacol. Ambii o singură viață. Ramona de pe margine strigă la Bianca, la Bibi să recupereze, să tragă tare. Lucian totuși în acest moment are un avans destul de mare. Hai mai repede! Cu cine va juca în finală Gabi? Unul dintre Bibi sau Lucian? A sărit în apă Lucian, se pregătește de ieșirea pe mal, în timp ce Bibi mai are 2 obstacole până a sări în apă. Iese acum din apă Lucian, Bianca a sărit. Se concentrează Lucian. Primele aruncări în acest moment vin pentru Lucian. Au picat primele 2 cuburi. 3 din 3 pentru Lucian în acest moment, care aruncă bine. Dărâmă Lucian 3 cuburi cu o singură aruncare. Încă un cub vine până în acest moment. Lucian a rămas cu 4 cuburi după prima serie de aruncări. Acum este rândul lui Bibi. Aruncă Bibi destul de bine, dar este mare presiune pe umerii ei, pentru că Lucian a fost exact. Mai dărâmă încă un cub Lucian. 2 din 2 la cea de-a doua rundă pentru Lucian. Lucian a rămas cu 2 cuburi. În timp ce Bibi are mai multe cuburi acolo pe masă, trebuie să arunce foarte bine Bibi dacă vrea ca Lucian să mai simtă ceva presiune. Mai cade un cub pentru Bibi. Lucian, 2 cuburi pentru a merge în finală alături de Gabi. Hai, Bibi, haide! Hai că uite, nu... E rosită această rundă de aruncări pentru Lucian. Să vedem dacă Bibi va reuși să fie bună și să dărâme cu o aruncare mai multe cuburi, pentru că de asta are nevoie. Data trecută Lucian a avut colan, acum mai are un singur cub pe care îl mișcă și acum cu această aruncare Lucian o elimină pe Bibi și vom avea finală între Lucian și Gabi. Ce pățiși? Nu mai pot. Gata, nu mai joci azi, gata. Îmi place apa. Te-ai descurcat foarte bine. Nu plânge! De ce plângi? Haide, mă, de ce plângi? Nu mai pot. Gata, s-a terminat astăzi. Ai fost foarte apă. mișto. Ai înghițit apă? Nu mai pot. Gata, nu mai trebuie să joci. Câte jocuri ai jucat? 5, cred. Ești foarte puternică. Ai ajuns până în semifinală. Da. Gata. Am apă până și mă ustură. Suflă nasul. Nu, dacă joci cu fete, intri foarte relaxat. Nu trebuie. O să fii la fel cum ești cu Luci și când ești cu fetele. Că te-a bătut și Ramona atunci. Haide, Bibi. Dar nu mai pot. De ei nu mai poți, nu există, nu pot. Taci din gură. Deci că ai făcut balet. A doua săptămână la rând, finală pentru colan între aceiași Lucian și Gabi. 3, 2, 1. Gabi, 2 vieți în acest moment, a jucat perfect. Luptă împotriva lui Lucian, care are o singură viață și trebuie să câștige în fața lui Gabi dacă vrea să câștige și el pentru a doua săptămână la rând colanul. Primul este Gabi pe plasă, acolo face un ultim pas și trece mai departe. Rapid și Lucian s-a folosit foarte mult de forța brațelor pentru a ține echilibrul. Cei doi se încrucișează în acest moment. Luptă mare de tot. Gabi a anunțat la ceremonie că vrea să tragă, vrea să câștige colanul, în timp ce Lucian, de asemenea, dar mă opresc pentru că Gabi, incredibil, s-a dezechilibrat, a căzut în apă, ceea ce înseamnă că trebuie să o ia de la capătul acelor platforme instabile. Avantaj în acest moment pentru Lucian. Ce moment a avut Gabi, deși era în fața lui Lucian. A căzut în apă și aproape să o facă încă o dată. Gabi pierde mult timp, Lucian iese în acest moment la mal. Lucian este pe ponton. Resursele de energie și pentru el sunt la limită, a concurat de foarte multe ori astăzi. Lucian aruncă prima lui rundă de aruncări, în timp ce Gabi iese acum pe mal. Lucian are o viață și sunt convins că simte presiunea lui Gabi, care vine în acest moment. Prima rundă se încheie pentru Lucian, a aruncat destul de bine. Gabi este acum
cu aceste discuri în față și spulberă și el acele cuburi de pe masă. Lucian mai dărâmă bine cu o aruncare, 2 cuburi. Încă unul pică pentru Lucian. 2 cuburi pe masă pentru Lucian. În acest moment atinge unul, dar nu-l dărâmă. A doua rundă pentru Gabi este în acest moment. Dărâmă Gabi încă un cub și încă unul pică pentru Gabi, dar Lucian este la ultimul cub pe masă. Gabi mai are doar 2. Fantastic cât de bine a recuperat Gabi în acest moment. 2 discuri pentru Gabi. Aruncări ratate pentru Gabi, aruncă Lucian, ratează și Lucian. Încă o dată, șansă pentru Gabi. Se concentrează, Gabi aruncă, dărâmă, egalitate, un singur cub pe care Gabi îl dărâmă și câștigă colanul de imunitate. Cred că asta a fost cea mai mare celebrare pe care am văzut-o să facă Gabi. De așa ai făcut. A dat tot ce a putut. A dat de 3 ori din deget. A fost maxim. Nu l-am mai văzut așa să celebreze până acum. Ușor, ușor o să ne tot împuținăm și toată lumea vrea să rămână în competiție, nimeni nu vrea să meargă la duel. Toți tragem cu dinții de locul nostru aici. Îmi joc șansa pentru că în Survivor tot timpul ai o șansă, nu mă dau bătut niciodată. Chiar dacă toți colegii și toată lumea îl susține doar pe el, o să merg până la capăt și nu o să mă las bătut. A avut o reacție foarte urâtă, să zic așa. Și eu, bă, Nu știu de unde până unde are el aceste reacții. Lozinios, tocmai s-a încheiat un nou joc de imunitate pentru voi, iar la final, după o zi excelentă, Gabi, care n-a pierdut niciun joc astăzi, câștigă, așa cum și-a dorit, colanul de imunitate. Felicitări! Gabi, ai spus încă de la început că astăzi vei trage foarte tare pentru a câștiga colanul. Ai luptat împotriva lui Lucian în finală și ai spus că, dacă mi-aduc bine aminte, îl vei învinge pe Lucian și nervos și liniștit. Cum l-ai învins până la urmă? L-am învins cu un avans foarte mare din partea lui. L-am învins nici liniștit, nici nervos. Cred că l-am învins cu propriile lui arme. A avut un avantaj foarte mare. Am căzut voit sau nevoit, asta nu știu. Deci dar nu știi dacă ai căzut voit sau nevoit? Păi nu știu cum am căzut, dar am căzut. A avut un avantaj foarte mare. Eram în apă, nu știam pe unde să mă urc. Am stat puțin, m-am gândit și am zis, bă, o să trag la final, că oricum îl bat. Și l-am bătut. Deci chiar dacă erai în apă, căzusei acolo și erai în finală, chiar și așa ai știut că la final poți să-l învingi? Da, la mine meciul se termină când aud fluierul de final. Indiferent că ești în spate, încă nu s-a jucat. Și am tras de mine, am ajuns cu un mic dezavantaj, dar știam că se precipită la final și uite că am câștigat până la urmă. Lucian, a fost un avans într-adevăr foarte mare. Chiar dacă a avut Gabi 2 vieți, ai avut în mână acele discuri, puteai să câștigi. Ce s-a întâmplat în mintea ta în acel moment? Da, așa e într-adevăr. La tenis e o vorbă, poți să pierzi meciul de la 6-0, 5-0 și 4-0. De la 3 mici de meci te poate întoarce adversarul. Ți s-a întâmplat? Nu mi s-a întâmplat, am întors eu. Deci nu, eu am reușit să întorc de la scorul ăsta, dar azi mi s-a întâmplat. Am avut un avantaj foarte mare, m-am precipitat la ultimul cub. Nu știu de ce nu l-am dat, am fost probabil și relaxat când l-am simțit că a căzut în apă. Și a fost mai bun, îl felicit. E o înfrângere dureroasă, pentru că puteam să intru, să iau o viață și să intrăm în finală, amândoi, și acolo se juca iar. Dar a fost mai bun și m-am precipitat, am fost și obosit, asta este. Săptămâna trecută ai câștigat colanul, acum ai fost foarte aproape să câștigi pentru a doua săptămână la rând. Evident, trebuie să te întreb dacă în acest moment te simți în pericol. Nu neapărat că mă simt în pericol, că eu nu mai simt pericolul de mult, adică sunt imun. N-am nicio problemă, dacă mă duc la duel, mă duc cu capul sus, pot să mă duc cu oricine, nu mi-e frică și n-am nicio problemă. Dacă e să plec acasă, plec. Dacă nu, rămân, dacă sunt bun și merit să rămân și nu mă mai precipit așa și sunt în stare să le dobor pe toate,
să lupt până la ultimul punct, mă merit să mă întorc. Dacă sunt joc ca azi, normal că n-am ce căuta aici. Dar asta este. Sunt zile și zile. Aris, și tu ai spus astăzi că îți dorești colanul, Da. că vei trage foarte tare. Nu l-ai avut niciodată. Ai intrat pe traseu prima dată împotriva prietenei Bianca. Ai fost cumva gentleman încercând să-i dai punctul ei sau a fost Bianca mai bună? Da, nu știu dacă pot zic că am fost gentleman, dar într-adevăr, de fiecare dată când intru cu ea pe traseu, merg mai relaxat și ea la fel îmi zice să merg relaxat, să nu mă accidentez și se pare că la Are mine... strategie. Se pare că la mine nu prea merge bine atunci când sunt relaxat. La mine merge doar atunci când dau 100%. Dacă dau 50% e ca și cum aș da 0%, adică nu mai intră discurile la final. Dar oricum, la aceste jocuri de imunitate văd că nu pot să ajung nici măcar în etapele finale. Nu știu, nu sunt jocurile făcute pentru mine. Și nu e importantă imunitatea? Crezi că există vreun motiv pentru care nu reușești acest lucru? Nu, mi se pare că este foarte important acest colan de imunitate, pentru că îți permite să mergi mai departe, dar nu știu, se pare că nu reușesc n-am acel impuls. Poate dacă venea și un burger cu acest colan, poate trăgeam un pic mai tare. Deci mai degrabă ai trage pentru o recompensă decât pentru imunitate? Se pare că așa e, eu nu-mi doresc, dar subconștientul meu așa face, n-am ce să-i fac. Bibi, ai ajuns foarte aproape în ultimii 3, ai pierdut, te-am văzut foarte emoționat, ai plâns acolo, descărcare nervoasă pentru tine. Cât de mult ți-ai fi dorit să câștigi astăzi colanul? N-am plâns neapărat că îmi doream colanul, am plâns că eram foarte obosită, am înghițit foarte multă apă și nu știu, m-am enervat, nu știu, m-am supărat că sincer nu mai voiam să mai joc, dar echipa m-a susținut și m-au făcut să lupt în continuare. Îmi doream colanul doar așa de design, probabil făceam un outfit frumos cu el, nu știu, dar într-adevăr este foarte important, m-ar fi salvat să merg mai departe în următoarea săptămână, dar asta este, dacă n-a fost să fie, n-a fost să fie. L-au luat cine o meritat să-l ia, adică cel mai bun. Într-adevăr, întotdeauna la final cel care câștigă este cel mai bun, dar aș vrea să întreb Bianca, pentru că la următorul joc de recompensă vom avea exact aceiași capitani ca data trecută. Lucian și Gabi. Te gândești că de data aceasta poți face parte din echipa lui Lucian? Din păcate da, dar nu este nicio problemă, în orice echipă aș fi. O să dau oricum tot cea mai bun la recompense, am văzut că joc cam foarte bine față de aceste jocuri de imunitate. Acolo sunt probabil mai motivată, nu știu ce se întâmplă, dar în orice echipă aș fi, chiar dacă voi fi și în echipa lui Lucian, voi da tot cea mai bună astfel încât să-l ajut să câștige, indiferent de situație. Mai așa, dar na, asta este. Mai așa. Sunt șanse mai de 90% să fiu la Luci, dar... Mai așa, un pic mai așa la dreapta ta este Gigi. Da? Care data trecută când ai făcut parte din echipa lui Lucian am văzut tensiuni foarte mari. Ce crezi că se va întâmpla în acest moment dacă te va alege încă o dată? Nu știu ce se va întâmpla, mister, nu mă gândesc la chestia asta în momentul de față. Eu, ce să zic, sunt mândru de mine că astăzi am reușit să iau 2 puncte, am fost aproape și eu de final acolo. Mă bucur oricum că a luat Gabi colanul pentru că mi este un foarte bun prieten. Și mai departe, pentru jocul de mâine, nu știu ce să zic, sper în seara asta să-l conving să mă aleagă la el. Că îi fac o fasole foarte bună și niște turtițe și cine știe, poate picăm la pace. Deci cine ia colanul aici îți devine foarte bun prieten. Nu, e prietenul meu oricum și Lucian este prietenul meu, dar nu pot să contez că Gabi nu mi este un foarte bun prieten. Este ca un frate mai mare. În fiecare moment când îmi este greu și mă simt pierdut, el mă sprijină, mă ajută mental să merg mai departe și ce să zic, și dacă nu voi fi în echipa lui, eu tot voi da tot ce se poate să pot să câștig puncte. În cazul în care voi fi la Lucian, cu siguranță nu mănânc nici mâine. Glumesc, nu. Nu contează, mister. Aici este un joc, până la urma urmei trebuie să dăm tot ce este mai bun și cine câștigă, câștigă. Andreea, se pare că o perioadă mai complicată pentru tine, randamentul tău nu mai este la fel de bun ca atunci când ai început și ai intrat în această competiție. Ce se întâmplă cu tine? Nu știu exact ce se întâmplă. Într-adevăr, pe final nu excelez. Nu este punctul meu forte, dar nu vreau să mă demoralizez pentru că îmi dau seama că pe traseu reușesc să fiu destul de rapidă și astăzi, deși
Nu a fost un traseu neapărat care să mă avantajeze pentru că conținea apă și nu am o tehnică foarte bună, nu destul de lent și cu toate astea tot am ajuns înaintea lui Lucian pe final. Dar cum am spus, încă nu eșelesc pe final, pe aruncări. Aici probabil ar trebui să fiu mai calmă și mai atentă, dar îmi voi reveni. Nu e nicio problemă. Lucian, am auzit discuțiile mai devreme apropo de formarea echipelor atunci când ai fost capitan. Cu siguranță acum vei fi încă o dată capitan și vreau să te întreb dacă Bibi sau Gigi, dacă vor fi la tine în echipă, dacă veți reuși cumva să faceți echipă mai bună de această dată. Cu siguranță. Cu siguranță cred că vom face și mă gândeam să întreb cine nu vrea să fie la mine în echipă. Ia să vedem. Deci iată un pas în față făcut instant. 2. Hai, de către doi. Bibi. Eu nu mai vreau, Lucian, am fost 3. de 2 ori, mai lasă-mă și pe mine. Aparent acesta este momentul vostru, ca să știți. 4. Direct în dușmanie, de 2 ori, mai lasă-mă și Deci pe gata, mine. ca să știu, asta va fi echipa mea. Direct în dușmanie, băia. Vrei să facem o simulare? Dar pe tine n-am cum să te iau. Păi nu, dar vrei să facem o simulare? Acum? Eu o să am 2 băieți. Tu ai doar unul. Știi cine o să fie la tine? Doar Gigi. Cristi, are vreo preferință? Ceva? Am mai fost. Păi Cristi, dacă alegi pe Cristi, rămâi cu Cristi. Asta e simularea. Ia Bă, data calculează. trecută ce mi-a Da, făcut Gigi, calculează. sincer, nu prea l-aș mai... Calculează din 5 băieți cam cât sunt la tine în echipă. Băi, pe Gigi, sincer, mă gândeam acum la ce discuție am avut cu el data trecută, nu prea l-aș mai lua. Ok, atunci rămâi cu Cristi. Explodează. Păi Aris n-are cum, că e prima mea alegere. E prima ta alegere, da. Cristian aparent ești vizat de către Lucian. Cine știe, poate m-a văzut mai în formă, deși astăzi nu mi gândești că s-a nu mai părut mănânci că mâine? sunt. Am avut 9 obstacole de trecut pe dedesubt, eu făcând injecție pentru spate, între care 7 din alea așa. Dar dacă între timp mi-a crescut cota în trip, ce să zic, deja încep să mă simt în pericol la colan dacă încep să fiu așa bun. Și nici nu te-am votat? Dar felicitări celor care au câștigat astăzi. Gigi a fost în formă. Bravo. Și mai vedem până mâine. Mă lauzi ca să mă ia pe mine, cum ar veni. Am înțeles. Hai mă, că te iau pe tine, da. Nu îți bate capul Luci, ia o fată. Stai să vedem și recompensa mai întâi. Adevărat. Ce mai contează? Felicitări încă o dată tuturor, dar evident, felicitările cele mai mari merg către Gabi, câștigător al colanului, și am să te rog să te apropii. Bravo, bravo, bravo. Gabi, felicitări, ai câștigat colanul de imunitate. Mulțumesc. Am să te rog să mergi înapoi la loc. Dar cu G începe și Gigi și Gabi. Bravo, Gabi. Bravo. Am luat o decizie. Până la strategiile pe care le vom vedea la Consiliu, va mai trebui să treceți printr-un joc de recompensă, acolo unde știm deja capitanii, așa că sunt foarte curios să văd în ce formă veți veni mâine la următorul joc. Odihnă plăcută, ne vedem mâine! Când văd joc de apă, cred că mă avantajează, după cum s-a văzut și azi. Mă descurc bine, îmi place, îmi plac finalurile, le simt. Ceilalți colegi de-ai mei nu sunt toți, cum să spun eu, acomodați cu apa să iasă, adică e un efort în plus și fiind mai greu, cred că pe mine mă avantajează. Da, astăzi am avut jocul de imunitate și nu am fost la prima vedere prea fericită pentru că era un traseu de apă și nu mă avantajează traseele de apă. Am fost inițial un pic supărată, deși am încercat să nu arăt asta, dar după am stat un pic să analizez și mi-am dat seama felul următor. Pe traseu am reușit să fiu foarte rapidă. Andreea se pregătește de o nouă săritură în apă, în timp ce Cristian mai are de muncit serios până termină acest ponton. Bravo, bravo, bravo! Gabi mi-a dat destul de multe indicații și m-a încurajat. Mi-a și zis înainte să încep meciul cu Cristi să nu cumva să pierzi. Trage puțin de tine, haide! Pe mine mă ajută, nu știu, știe el cum să mă motiveze și ce să-mi spună. Ia-ți unul și ți ajunge! Haide, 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 haide! Sunt considerată de tribuna dintre cele mai bune fete de aici. Se concentrează, Andreea aruncă, dărâmă 2 cuburi cu o singură aruncare. A fost un joc de imunitate pe apă și e foarte greu, pentru că la jocul de imunitate, dacă avansezi, ajungi să intri de destul de multe ori pe traseu și cu apa este cu atât mai greu. Eu m-am resimțit la ultima tură la care am intrat. Am avut și o durere pe care nu am mai simțit-o până acum, dar am continuat să joc și
Nu am mai putut să merg, m-au ajutat colegii să ajung la cort, mi-au făcut o injecție, mi-au dat și o pastilă, am ținut și niște gheață. Așa rău? Stai, dar încercă să te pui și pe partea asta. Ia, încearcă să te îndrepți. M-am simțit mai bine, cred că de la injecția aceea am mai putut juca 2 jocuri, dar apoi din nou m-au apucat durerile. Acum mă simt un pic mai bine. La acest joc de imunitate am fost, să zic așa, surprinsă, dar într-un mod neplăcut, deoarece traseul a fost pe apă, ceea ce pe mine una nu mă avantajează deloc traseele pe apă, deoarece nu sunt o notătoare profesionistă, not și eu cât să rezist la suprafață și mă obosesc foarte tare aceste trasee pe apă. Mai ales astăzi că am intrat de 5 ori pe teren, deja eram foarte epuizată, simțeam cum îmi tremură tot corpul, mâinile, nu mai aveam nicio putere să mai alerg pe traseu, mai ales la ultima tură cu Lucian. Ajunge acolo Lucian mai repede decât Bibi. Din fericire pot să zic așa, chiar dacă traseul pe apă nu a fost în avantajul meu, am ajuns în ultimii 3 cu Gabi și cu Lucian. Ei doi sunt cei mai puternici, Gabi în principal este cel mai puternic de aici. Puteam să ajung să-l înving pe Lucian la acel meci dacă probabil eram mai odihnită și eram puțin mai determinată, deoarece eu la un moment dat, după ce mi-am pierdut prima viață, deja eram foarte supărată, să zic așa, și îmi venea să abandonez, să-mi cedez viața, să-mi cedez punctul, să fac efectiv absolut orice, astfel încât să nu mai intru, dar m-au ambiționat colegii și mi-au zis că nu este normal așa ceva. Lucian o elimină pe Bibi și vom avea finală între Lucian și Gabi. La tragerile la sorți, azi, să zic că am avut noroc. Am picat prima dată cu Ramona. Opa! Ramona împotriva lui Lucian. Am avut un parcurs bun, păcat de finala pe care am reușit să o pierd. Bă, faraon, bucătar n-am mai avut până acum. Sau bucătar faraon. Unde-i faraonul? Uite-l la masă. Zici că e faraon. Fix în momentul de față, atmosfera în camp este una plăcută deocamdată, dar da, ușor, ușor o să ne tot împuținăm și toată lumea vrea să rămână în competiție, nimeni nu vrea să meargă la duel. Toți tragem cu dinții de locul nostru aici. Eu recunosc că n-aș vrea să mai merg la duel. Dacă voi merge, voi fi nominalizată, voi trage cât voi putea eu de tare, dar totuși am fost de 2 ori și poate aș lăsa loc și pentru alții să vadă cum e la duel. Deci facem toată făina? Da, da. Ne răsfățăm? Hai că-ți face băiatul niște fasolică, niște turte. Sunteți siguri că nu vreți să păstrăm jumate? Pentru când? Bine. Din nou aceeași finală ca și săptămâna trecută între Luci și Gabi, dar de data asta cu un alt câștigător, cu Gabi. Sincer, am ținut cu Gabi. A doua săptămână la rând, finală pentru Colan între aceiași Lucian și Gabi. 3, 2, 1! Cumva mă gândeam că Luci va reuși să câștige, dar Gabi nu renunță decât atunci când se termină jocul și a crezut în el și l-a bătut pe Luci surprinzător, pentru că Luci era destul de mult în față. Și de aici au început nervii lui Luci, care au fost destul de mari. Probabil a fost foarte supărat pe el că nu a reușit să câștige, deși avea avans destul de mare. Și mereu când el luptă contra lui Gabi este o presiune în plus pe el, se vede și se simte asta și probabil l-a ofticat foarte tare că a ajuns cu mult înainte și a pierdut. Gabi aruncă, dărâmă, egalitate, un singur cub pe care Gabi îl dărâmă și câștigă Colanul de imunitate. Lucian a luat Colanul data trecută, a fost la un pas să ia Colanul și de data aceasta. A fost foarte supărat după ce a pierdut, tot arunca cu papucul. Când a pierdut punctul Lucian, a avut o reacție foarte urâtă, să zic așa. Nu știu de unde până unde are el aceste reacții. Probabil și din cauza asta eu nu empatizez atât de tare cu el și am fost și întrebată că de ce îl susțin pe Gabi. Îl susțin pe Gabi pentru că Gabi, chiar și dacă a pierdut, tot a fost cu capul sus, a plecat cu capul sus, nu a avut astfel de reacții.
Eu pot să zic că am ținut cu Gabi, îmi asum și sunt foarte sinceră. Da, bă, Luci, bă. Dom'le, că Lucian a făcut probleme. A rupt bancul ăla de lemn, a dat cu Adidas și în el. Nu am reușit să dobor ultimul cub de pe masă, asta m-a frustrat foarte tare, era jocul meu. 99% trebuia doar un singur cub să-l dobor, n-am reușit și asta m-a făcut să izbucnesc și să am o reacție de asta necontrolată, dar eu o să lupt în continuare, nu o să mă las și o să joc până la capăt, indiferent dacă o să pierd sau o să câștig cu el. Îmi joc șansa, pentru că în Survivor tot timpul ai o șansă, nu mă dau bătut niciodată. Chiar dacă toți colegii și toată lumea îl susține doar pe el, o să merg până la capăt și nu o să mă las bătut. Bă, Aris. Ce ai, bă? Ce ai, bă, băiatul? Că nici nu mă interesează, că mai bine că n-am luat colanul. Ce ai, bă? Lasă-mă, frate. Bă, mai bine că n-am luat colanul ăla, că nu mă oftic. Ce ai, bă? Nici nu mă oftic că n-am luat colanul ăla. Frate, cu minte, bă, ce ai, bă, că e doar un șoc. E doar un șoc, bă. Lasă-mă, frate, că nu mă oftic. Lasă că-ți fac o fasole acum și mănânci. Nu mă oftic, frate. Niște pâinici cu alea. A luat ăsta, a picat și în apa aia și tot a întors jocul. Lasă-mă, frate. Bă, hai, bă, calmează-te, bă. Lasă-mă, frate. Hai, bă, că e doar un joc, mâine-ți revii și îl bați. Am zis mereu că nu mă oftic. Mâine îl bați, bă, gata, n-ai treabă. Mă oftic că vreau să fac și eu comon. Dar tu așa faci Aris. tu, Gigi, tu așa faci tu sau imiți pe cineva? Așa fac eu, Lucică. Nu știi că așa face Gigi? Așa face el. Lasă-mă, frate. În seara asta o să stăm de vorbă, probabil o să mai glumim pe seama reacției mele pe care am avut atunci după ce am pierdut. Se va discuta și despre cum facem echipa, să vedem ce vor propune ceilalți. Nu, toată lumea vrea la mine în echipă. Zi, bă, ceva. Nimeni nu vrea, frate, la tine. Vrei să faci și tu comon? Dacă te comporți așa, nimeni nu vine la tine în echipă. De-aia nu vin la tine în echipă. Nu am nicio strategie cum să fac echipa. El are prima alegere. Discut și cu ceilalți, vedem cum o facem. Slabă, puternică, cum o fi. N-am niciun plan momentan. Fă și mie o fasole, bă, Gigi. Hai. Și bagă și niște turtițe de alea pe capac. Hai să spun. Să mâncăm, ca să-mi treacă supărarea. Că mă apuc acum și rat 4 căni de cocos. Ca să treacă supărarea. Și am descoperit acum, după 3 luni, 4, că îmi place să tai lemne. Și Mai stau un pic. scap de depresie. Mai stau un pic și plec în pădure să tai lemne. O jumătate de oră dimineața. O jumătate de oră fiecare dimineață tai lemne. Dacă am foarte multe înfrângeri și eu am fost capitan și împotriva lui, adică să zic împotriva echipei unde este Gabi, oricum nu contează cine e capitanul la ei acolo, poate să fie și Gabi, și Aris, și Patricia, și oricine. Echipa e câștigătoare pentru că ei sunt cu el și au încredere maximă în el. Pe când dacă stă împotriva mea, nu vor să fie la mine în echipă. Faptul că Gabi a luat din nou colanul, cred că ar putea să ne protejeze într-un fel pe noi, foștii faimoși. Bine, depinde foarte mult și ce strategie are el în momentul ăsta, dar cred că îi va fi mai ușor să voteze unul dintre foștii războinici decât un fost faimos. Cel puțin așa a fost până acum, dar nu se știe niciodată oricum. Sunt foarte curioasă ce alegere va face, dar cumva pe noi ne liniștește un pic mai tare să fie colanul la un fost faimos decât la un fost războinic. Gabi, cred că muncește cam mult pentru un om care are colanul. Poftim? Muncești cam mult pentru un om care are colanul. Înainte nu munceam? Nu te auzi, Gigi. Aia zic, că ar trebui să o lași mai moale. Să De ce? delegi. Nu, Ar trebui să delegi. nu sunt genul. De data asta chiar nu știu, nu am nici cea mai vagă idee cine ar putea să se simtă vizat. Gabi, sunt convinsă că gândește cu 2-3 pași înainte. Sunt convinsă că s-a gândit din momentul în care urma să fie jocul de imunitate ce va face dacă îl va câștiga. Sunt foarte curioasă și eu să aflu. De data asta chiar nu-mi dau seama în ce direcție se îndreaptă, dacă s-ar îndrepta către Luci, dar va fi complicat ca unul dintre băieți să-l scoată pe Luci, pentru că este
foarte puternic și nu știu dacă va risca neapărat să-l trimită pe Aris cu Luci, dacă se va îndrepta către fete. Chiar nu am nicio idee în momentul de față. Sunt foarte curioasă să aflu și sper să nu fiu eu implicată în acest duel. Oricum, oricare va fi, sper să nu fiu eu implicată. Și să nu uităm că Gabi de fiecare dată, sau aproape tot timpul când intră cu mine, se împiedică, cade, pentru că și el trage, știe că sunt un jucător bun. Și de-aia el dă 100% cu mine. Și de-aia se întâmplă să și cadă. Ceea ce n-au observat ceilalți, dar asta este între mine și el. Vreau să o păstrez secret pentru că eu știu că el niciodată nu e relaxat când intră cu mine pe traseu. Ce joc ți-ai dori să fie, Lucian, ca să poți să câștigi cu echipa ta? Dacă e joc static. Băi, eu zic că dacă te stăduiești un pic, Gabi te bate și atunci. Vezi, bă, Lucica, aici nu înțelegi tu că un capitan trebuie să facă echipa mâncața și tu când ai zis că joci doar tu, da, tu joci cu deja pe ceilalți nu-i folosești la nimic. Da, asta așa a fost să fie, așa a vrut Dumnezeu, să nu câștig. Eu am dat totul, n-am ce să fac mai mult de atât. Trebuie doar să accept înfrângerea, să merg mai departe. Șoarecele, șoarecele, șoarecele. Unde-i? Jerry, ce faci? Unde-i Jerry? Vreau să-l văd. Pe tavan acum e. Ai văzut? Da, e sus acolo pe acoperiș și a intrat în stuf. Bravo! Puci că te fugăresc asta, te omoresc. M-am speriat. Șoarecele, șoarecele, șoarecele. Unde-i? Jerry, ce faci? Unde-i Jerry? Vreau să-l văd. Pe tavan acum e. Prietenul meu, Jerry. Dar eu n-am văzut pe Jerry până acum. Păi băi, fetelor, adică asta Eu nu voiam să-l văd. L-ai văzut? Da, e sus acolo pe acoperiș și a intrat în stuf. Bravo! Puci că te fugăresc asta, te omoresc. M-am speriat. Băi, vezi că-i strici, băi! Băi, ai bârna lui Jerry, pe acolo traversează și fuge. Ai autostrada. A făcut oricum gălăgie până acum prin frunzele alea, el era, sigur. Lupta dintre cele două echipe pentru recompensă. Un traseu rapid, un traseu în care la final e nevoie de țintă bună, dar și de viteză. Echipa care va ajunge prima la 7 va câștiga recompensa. Cine va avea nervii mai tari și ținta mai bună în acest moment? Vezi că am colanul și poate vei fi nominalizată la duel. Aoleu, ce-ai făcut, mă? Ce m-am speriat, mâncate? Urmează Consiliu și Gabi aseară ne-a dat niște teme de gândire. Un lucru e cert, din partea mea, toți sunteți vizați. Într-adevăr, el foarte ușor influențează lumea. Eu știu joculețele astea lui Gabi. Cred că vă întrebați ce va urma astăzi, nu? Vă pot spune că va urma un duel interesant. Din păcate, unul dintre voi astăzi va primi cea mai dureroasă lovitură pentru că va fi nevoit să părăsească competiția. 100% sunt toți vizați. Eu voi vota cum voi vrea. Mister, am simbolul, aș vrea să-l folosesc pe Gabi. Gabi, am să te rog să te întorci. Ce bine l-a folosit. Bravo! Nu uita cam asta. Ca să-mi fac drumul mai lin, trebuie să elimin 2 obstacole. De asta voi vota